Salut prieteni și bine v-am regăsit! În acest clip vreau să vă vorbesc despre o modificare care se poate face la Alfa, care este și legal și la un preț foarte bun. După cum știți, modelele de Alfa vin din fabrică doar cu un bec de manșalier și doar un bec de ceață, care din punctul meu de vedere arată destul de urât. Deci nu îmi place ca să văd că are doar un bec pe o parte și când este ceață un bec pe cealaltă parte. Ei bine, acest lucru putem să îl schimbăm chiar foarte ușor. Avem nevoie doar de un stop, care din păcate trebuie să-l achiziționăm de la dezmembrări, este undeva la vreo 50 de lei și transportul undeva la 25 de lei plus minus. Modificarea constă în a achiziționa un stop de Anglia. După părerea mea, mașina arată mult mai bine, să vezi două becuri de manșalier în spate și două becuri de ceață. După părerea colegilor care au văzut această modificare live, au fost încântați și ei la rândul lor vor ca să facă această modificare. Foarte mult de lucru nu avem de făcut, pur și simplu se scoate stopul nostru și se montează stopul de Anglia. După care avem de tras două plusuri de la manșalier către celălalt bec de manșalier și becul de ceață către celălalt bec de ceață. Și să vedem puțin cum arată. Am aprins poziția, avem două pe stânga și două pe dreapta, aici nu s-a făcut nicio modificare. Aici avem becurile de frână, din nou nu s-a făcut nicio modificare. Iar aici avem becurile de ceață pe stânga și pe dreapta și să vedem și marșalierul. Și aici avem becurile de manșalier pe stânga și pe dreapta. După cum vedeți, eu în bar aici mi-am pus 4 LED-uri, pur și simplu nu vedeam nimic când dădeam cu spatele. Așa că din cele 4 LED-uri doar unul mai funcționează, evident aceste LED-uri vor dispărea complet din bară. Și cu becurile astea care sunt pe manșalier, pot să spun că văd foarte bine. Dacă mai pun și LED-uri, văd chiar prea bine, dar deocamdată pe mine mă mulțumește și cu atât. Bineînțeles că această modificare este o modificare standard, să o numesc așa, deoarece s-a păstrat becurile cu care vine Alfa echipată. Dar putem să ne jucăm cu LED-uri și așa mai departe. Lăsați în secțiunea de coment ce părere aveți despre această modificare. Să aveți o zi bună și drumuri cât mai bune.